Ia. Văd știu când se pune odată. Uitați, fraților. Păi spune, fraților, să apropie o furtună. Bă, să apropie o furtună, fraților. Stai să vedeți un fulger. Dacă se prinde. Bă! Cred că s-a văzut deja pe cameră. Și am ținut... Bă! Gata, tati, că nu e bine să filmezi fulger. Păi? Păi atrage telefonul fulgerul și dacă fulger aici. Păi telefonul nu fumează. Am auzit eu. Dar oamenii fumează și doar ei poate să moară. Mergem să-ți fac baie. Da? Bă. Să închidem geamurile, bă. Hai că trebuie ceva și mai tare. Ia uite, na. Ați văzut? Bă, ăla cred că e nor negru, dar nu e de tornadă, că tornada se creează mai tare. Bă. Hai mă că s-a văzut, gata, oprește. Ianis. Nu, da. Nu mi-e frică. Bă, bubuie. Hai mă, nu mai mă speria. Ia uite. La ora 9 începe, dacă vrei să știi, peste o oră. Mamă. Ăla chiar s-a văzut pe cer. Și e cu grindină, mi-a dat drept. Dă cu pietri. Cum să dea cu pietre? Ce? Cum să dea cu pietre? Că am Dacă văzut. spun că dă cu pietri. Doamne. Mă duc să bag mașina în garaj. Că... Da. Îți distruge mașina. Dacă spun că mă duc. Și să distruge și iarăși face așa. Hai și bine. Bă, fraților. Hai că mă duc afară, bă. Deci să bagăm mașina în garaj. Vedem să băgăm mașina, că cred că E pericol. e pericol, da? Problema de... Fugi. Uitați. Fraților, cum arată afară. Dar ce nu sunt ăștia, bă, tati? Norii ăștia nici nu am mai văzut de 40 de ani. M-am dat dracu. Bă, uitați ce fulger. Oh, fraților, s-a auzit. Bă. Bă, ești prost la cap. Stai că vin. Bă, hai să intrăm în mașină, băieți. Bă, nu mai putem. Uitați-vă în spate. Mașina aici. Bă, va fi anunțată grindă de... Sparge geamurile, unde? Bă, în spate. Poate. Nu mai filma, mă. Bă, ești nebun. Auzi? La știri, la tataie. Ce ascultă. Bă. Vine flash, frate. Bă, fraților, n-am mai... Bă, n-am mai... Ce? Hai, tati, o bag pe lea. Unde? Păi, bă, nu stă bine acolo, îmi sparge luneta. Oh. Hă? Fraților, nu vă vine să credeți, nu mai fulgere, auziți. Nu ieșiți afară că e pericol și vă poate să muriți și vă trage țigările la telefon, dar nu e asta adevărat. Dar aveți grijă că, poate. Păi dacă vedeți norii astea... Deci hai să nu mai filmăm, dar nu filmăm noi, noi să filmăm doar în casă. Da, ne-am întors în mașină. Dar... Bă!
Bă, fraților, nu mă vine să credeți. Ui, ce ui, bine. Dă-te pe partea aia, că n-ai loc. Pe aici? Pe partea aia sau. Bă. A. Doamne, ce s-a întâmplat cu tine, bă? Ți-a venit plângere de fulgere. Uai! Unde dracu să pun? Uai, de capul meu! Vine, Hai, mă, vine hai. furtuna mare, bă! Deci, suntem ia cu jealul. Și bă, știți ce ploaie vine, bă? Acum să nu se spargă ăla. Am venit, că mai avem calculator. Wow! Nu, Hai. sunt nori negri și spate. Fraților, acum o să ne filmăm și noi în casă. Dar... Venim, mă. Venim, Mijuna. Da. Așa, tati, stai acasă. Fuge fulgere, doamne! Bă, dar ce nori sunt afară, bă! Închidem geamurile că e periculos. Se poate să vină... Mamă, uite cum s-a făcut Ianis, nu să vezi. Am dat dracu. Mamă, tati, dar văzuși ce negru e cerul? Mamă! Nu e negru. Uite știu. Fai, să vezi ce ne terorizează. Fii atentă că se începe. Plouă? Nu. Da. La 9 jumate anunță. Nu, la 9 până la 9 jumate. Până la 9 jumate ține. Da. Bă! Gata, Ianis, haidea. Hai în cameră, bă. Păi, Hai treci. păi, Nu se frică. păi și eu? Ce faci? În cameră. Bă, să închideți geamurile. Doamne! Bă, fraților, nu vă vine să credeți ce ploaie. Eu am dat cu coșul ălia direct pe mașină, iar. Iar mă duc afară. De aceea. Nu știu, bag în garaj. Păi nici nu! Ce? Păi nici nu! Dacă dă cu grindină, să face praf. Păi și dacă o bag în garaj, cade pe luneta din spate. Și așa mi-e frică că cade dracu coșul ălia iar pe mașină. Mă duc să o bag în garaj. Acum... Bagă cu spatele. Aia să... Mamă, cum e norii! Dar văd și să-mi vezi. Păi n-am mai văzut niciodată ploaia de asta! E teroare. Hai să filmăm, să vedem dacă prindem fulgere. Vrei? Bă, eu prind! Aici, la geam. Nu că eu prind! Eu prind cu telefonul, că filmez eu! Frate! Bă, da, Filmezi aici, pe geam. bă, și... Dite, bă! Al meu amor! Bă, n-am mai văzut fulgere! Asta e ploaie de vară. Ce poți să picure? Gata. Aia e. Aia a fost. Să vezi acum. Mă duc să bag cu vă în casă. Aia, fugim! Fugim că vine prasta! Uhu! Nu, la fix am fugit. Covorul! Nu. Au! Ce nu? Hai de capul meu, ce e, mă? Mă picură pe spate, Ianis! Mamă, asta e vișulie, mă. Închis
sărăci geamurile. Uite și, bă. Da, Adrian. Ha? Iuli? Ce treabă am eu, bă? Ia uite, bă! Ce? Ia uite, Miruna, cum urcă în sus niște ălea. Bă, mă lași. Urcă în sus niște luminițe, pe bune, 3 luminițe, le văzut eu. Doamne, ce foale, Doamne! Sunt fulgere. Bă, urcă 3 luminițe în sus, Miruna, exact acolo. Sunt fulgere ăștia. Doamne, ai grijă, Doamne, de noi. Uite. Așa ceva n-ai văzut. Bă, n-am văzut niciodată pe aia asta. Dar hai mă să nu ne mai uităm. Se frigă? Ți-e frică? Mă, deja. Vino cu noi în camera, hai. Stăm toți 3 aici, hai. Rugați-vă aici. Hai, Miruna. Miru. Vino cu noi în cameră. Da, la școală, Iuli? Da, la poarta școlii. Cu cine? Cu mare școală. Dragilor, sper că v-a plăcut. Pa!